Așa zice, sunt polițiști și nu sunt operatori în primul rând. Un trecător, un martor. Ce este în sticla asta? Îi treabă-l pe domnul Florin, pe domnul Adi, pe Marcel. Dom'le, dacă era la mine, eram răspunzător de treaba asta, mi-asum responsabilități. Dar la cine? Dom'le, sunt banii din alocație, dar sigur dacă vorbești de serii. Pentru că ai bani și te jucărești careva. Ai ieșit de la bancă? No, să vă apropiați, vă rog frumos, acolo să citiți. Haideți, domnule, și Domnule, apropiați-vă să te rog citiți ce frumos, cantitate este. N-are o scurt, păi asta e cu forța, domnule, ce vrei să faci? Vrei să-mi dai mandat cu forța, domnul? Domnul Iancu, veniți, vă rog frumos Nu, aici. domnul Florin, vrei să-mi dai mandat cu forța? Vină, domnule, încoace. Domnul nu martor, aici. o să ne întâlnim la instanță. Ne întâlnim, haide, lasă că Lasă, ne întâlnim. doamna farmacistă, lasă, domnule, forța, de ce? Nu, domnule, stai, Domnule, vină să vezi stai, ce domnule, cantitate pe este țigan. aici. Ia măi, domnule, pe Lasă, țigan, nu domnule, că prins. e mai De și ce, pe domnule? țigan. Hai. De ce, domnule? Ia mai pe țigan dacă e chei. Domnul Iancu. Ce e eventual numărul ăsta la cântar? Lasă că îl notez, uite acum. Ce poți să... Asta a fost bine. Am înțeles, ideea că am bătut bine. Trebuie o facultate liniștită. Hai să discutăm spatele toată treaba asta. Lasă-mi mai zice. De cine găsiți? De cine să găsiți? Dar nu avem nimic. 3, 4, s-ar putea să fie 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 4. Nu, că el mai... Nu merg la inspectorat. Da, normal, că trebuie să fac. Hai, dați-vă. Tu pe Emilian a făcut-o, domnule. Așa s-a lăudat aseară. El mi-a făcut-o, așa te rog să conservi. Cine? Tu pe Emilian! Domnul Moros! Îți pare rău?
Domnul cu Mercurul sunteți? Nu-i treaba Tata voastră. tău? Lăsați-vă de alții. E soțul dumneavoastră? Suspectul a fost depistat de către polițiști pe raza municipiului Deva chiar în momentul în care încerca să comercializeze peste 10 kg de mercur. De asemenea, a avut loc o percheziție la domiciliul acestuia. În urma acestei percheziții au fost identificate mai multe cartușe deținute fără drept. Ca urmare s-a întocmit un dosar de cercetare penală pentru operațiuni cu substanțe interzise, dar și operațiuni cu muniții interzise, desigur, de legislația în vigoare și a fost reținut pe bază de ordonanță de reținere, urmând a fi prezentat magistraților cu propunere de arestare preventivă. Dacă va fi găsit vinovat, el riscă până la 15 ani de închisoare. V-a spus de unde avea Mercurul? Suspectul nu a dorit și-a rezervat de fapt acest drept de a nu declara de unde a procurat această substanță interzisă de lege.